Inima îmi bate ping, pong, ping. Te invite Sofie la ziua ei. Ce nu mă frici tu, Da? mă Da, pe 20 puțin să noiembrie. mă complic. La Bate Hamdata. ping, pong, ping. Baby, lasă-mă să te ating. Ce nu mă frici tu, mă instici. Bine puțin să mă complic. Nu e sâmbătă, așa plânge mine. E luni. Baby, ai în camera mea Netflix and chill, nu altceva. Să te sărut, să te alin. Tu mă pui pe șarjur, nu te mint. Mama, lasă drama, ți-am luat seama, nu-i ușor. Oh, mama, mă la flama, rău te vreau în dormitor. Inima îmi bate ping, pong, ping.